Este primarul de Bălți, Renato Usatăi, cu noi. Înainte de a-i da cuvântul, vreau să mai fac o simplă precizare. Toată publicitatea pe care o are Jurnal TV este oficială, se plătesc taxe pentru ea. Niciodată Jurnal TV nu a fost finanțat prin bani negri, așa cum s-a întâmplat cu presa pe care o controlează Igor Dodon, inclusiv prin intermediul acestui furculiță. Domnule Usatăi, bună seara, ne auziți? Da, bună seara, vă aud. Domnule Usatăi, ne-ați promis niște dezvăluiri exclusive despre ce s-a întâmplat astăzi cu deputatul Gațcan. Eu nu v-am promis dezvăluiri exclusive, pur și simplu, deoarece toată țara discută acest subiect. Sunt nevoit, fiind primar de Bălți, să o monitorizez și pe asta, deoarece primele semnale când le-am primit astăzi dimineață, că cineva a fost lovit, cineva a fost maltratat, știți cum, adică Dodon și socialiștii și maltratarea, adică sună cel puțin straniu, știți? Și pentru asta, din cauza asta am avut a apărut un interes special să văd ce se întâmplă acolo. Dacă nu vă supărați, eu vă propun să discutați acum cu colegii care sunt în studio, că acuși chiar în două minute, adică să aflu ultima locație a lui domnul Gațcan, că asta văd că e subiectul. Ok, aflați locația și nu spuneți. Domnule Alaiba, vreau în acest context, iată, noi discutam atunci când am întrerupt discuția cu dumneavoastră despre coaliții, alianțe. Iată, l-ați văzut pe acest domn furculiță cum discuta cu noi, de parcă absolut nimic nu s-a întâmplat, de parcă ieri acele declarații, acuzații foarte grave în adresa lui Gațcan nu au existat. Dacă, într-adevăr, nu există o mobilizare și mergem cu această guvernare în alegeri prezidențiale, în alegeri anticipate, s-ar putea nici măcar opoziția pe care o avem astăzi să nu mai avem? Nu, domnul Furculiță este foarte calm și asta e o calitate. Dar totuși sunt multe întrebări și tot mai multe întrebări la care totuși trebuie de răspuns, nu prin atacuri și contraatacuri de astea speculative, dar la subiect. Și cât mai mult o să stea la guvernare, cât mai multe întrebări o să fie. Și o să le răspundă dacă nu jurnaliștilor, atunci procurorilor odată. Asta să fie clar. Și eu spun asta de fiecare dată, când am ocazia. Acum, de ceea ce ați menționat după asta, eu v-am spus opinia mea. Aici e simplu ca bună ziua. Domnule Alaiba, opinia noastră personală ca deputat noastră, astăzi ați fi gata să votați demisia acestui guvern, indiferent de unde vor veni celelalte 50 și nu știu cât de voturi sau nu? Indiferent? Nu. Eu totuși cred că vreau să fiu puțin mai responsabil. Nu e o critică la colegii mei, sincer să vă zic, poate eu am spus prea diferit, n-am articulat corect, dar totuși eu aș vrea să văd dacă există un plan, atunci eu trebuie să-l cunosc, dacă el nu există, atunci trebuie să ne spună, el nu există, hai să o facem. Și eu chiar aș mă gândesc să o fac chiar și fără plan. Dar cel puțin o claritate eu am nevoie și cred că asta e ce lipsește. Dacă plan există, dacă există anumite viziuni și anumite probabilități, atunci eu trebuie să le știu. Dacă ele nu există, atunci să facem... Trebuie să vă implicați inclusiv de astăzi cei de la PAS pentru a face asta. Guvernul ăsta deja este un guvern anemic, dacă vreți, interimar. Deci nu văd o diferență, ori așa, ori așa. Și în afară de alegeri, organizarea alegerilor, e important cine face alegeri, dar azi am mai avut un argument că de scăpat de guvernul ăsta și asta e Ministerul de Interne. Că am văzut aceeași tactică ca și la Plahotniuc. Pentru că... Și chiar și aceiași oameni. Chiar și aceiași oameni. Deci asta este iarăși opinia mea. Dar mai presus ca toate, noi trebuie să ne orientăm la anticipat cât mai curând posibil, constituțional, legal, și așa mai departe. Dar niște anticipate, domnule Alaiba, niște condiții decente, nu în condițiile astea. Păi de acord. Asta și ideea. Domnule Țăranu, orice guvern, inclusiv guvernul Chico, chiar și presupunem că el rămâne supraviețuiește, el are acum, următoare luni, trei mari misiuni. Unul, să ne scape de pandemie, aici a dat o bară total. Doi,
să recupereze economia, aici au dat o îmbară imens de tare și trebuie să pregătească alegeri. Chiar vrem să-i așteptăm să dea îmbară și cu alegerile, cum a dat-o cu primele două, alt sarcini mai importante decât astea trei, niciun guvern nu o să le aibă în următoarele luni. Ar fi bine ca 51 de deputați să conștientizeze exact la fel ca dumneavoastră aceste lucruri. Domnule Țăranu, l-am sunat pe liderul PD, Pavel Filip, dar nu ne-a răspuns. Vă rog. Domnul Alaiba, eu vă cunosc pe dumneavoastră ca un expert. Eu vă cunosc ca o persoană care ați fost consilier la prim-ministru, deci aveți o experiență în ceea ce privește întocmirea și elaborarea unor planuri. Și acum, știți, eu cu o doză așa de uimire vă ascult, vreau să spuneți că dacă există un plan, eu aș vrea să-l cunosc. Spuneți-mi, dar cine la dumneavoastră se ocupă de elaborarea planurilor, dacă dumneavoastră, fiind expert, nu participați la această elaborare? Fiindcă, în calitate de deputat, voi nu sunteți atât de mulți în fracțiunea dumneavoastră. Eu cred că orice deputat din fracțiune trebuie să fie unul foarte activ și să participe inclusiv la elaborarea strategiei fracțiunii, a partidului și așa mai departe, altminteri cum. Fiindcă dacă așteptați că cineva o să vă facă un plan, iar pe urmă dumneavoastră o să faceți cunoștință de el și o să votați cumva, nu cred că e cea mai bună abordare. Fiindcă, iarăși, am auzit astăzi, am citit, chiar am vorbit cu dumneavoastră în pauză. Liderul partidului dumneavoastră astăzi s-a exprimat în felul următor. Prioritatea este alegerile anticipate, dar nu inaugurarea unui nou guvern. Nu știu dacă are dreptate. Eu, așa cum înțeleg eu lucrurile, nu pot să faci alegeri anticipate sau prezidențiale corecte și libere dacă n-ai să inaugurezi un nou guvern. Prioritatea numărul unu astăzi este inaugurarea guvernului pentru a garanta alegeri. Fiindcă viitoarele alegeri înseamnă o schimbare radicală a lucrurilor. Nu ne-a răspuns nici domnul Jizdan. Vă rog, domnul Alain. Domn Țăranu, în primul rând mă flatați. Eu nu mă consider mare expert aproape nimic, sincer vă zic. Unica mea calitate poate că eu încerc să fiu sincer în primul rând cu mine și într-o doilea rând tot restul. Am lucrat cu 4 prim-ministri, n-am fost consilier ca atare și totdeauna am încercat să-mi caut de treaba la mea. Eu sunt așa de încăpățânat și vreau să încerc să fac țină economie, dar totdeauna sunt subiecte de astea de bruiaj și așa mai departe. În fracțiunea noastră există diviziune de muncă și eu am preferat să mă ocup ceea ce e de fapt pasiunea mea, chiar dacă și foarte rar am ocazia să mă ocup de subiecte care mie îmi plac. Totdeauna iată apare, ba Gațcan dispare, ba vine unul cu sistemul electoral mixt, ba libertatea presii iar e în pericol. Și niciodată n-ai timp de economie și de prioritatea adevărată, cu adevărata oamenilor, a noastră care trebuie să fie, trebuie să facem viața oamenilor mai bună. Domnule Alaiba, vă mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. A revenit Renato Usatăi. Domnule Usatăi, în primul rând, ați aflat unde este domnul Gațcan? Da, nu, eu știam unde s-a aflat, mă gândeam că ar veni poate vreo informație nouă, deoarece informații de dimineață era diferită, ceea ce se întâmplă între două jumătate de zile pentru mine este clar. Deci, e la bun început. Gațcan a părăsit fracțiunea Partidului Socialiștilor și a aderat la Pro-Moldova. Vă dați seama că pentru Igor Dodon a fost o lovitură și de imagini, și nu doar de imagini, plecarea lui Gațcan, în mod direct, îi creează probleme și ei ține de finanțarea Partidului Socialiștilor și pentru alegerile prezidențiale, pentru cele parlamentare anticipate care vor avea loc în curte. Astăzi de dimineață Gațcan a fost intimidat, a fost chiar și bătut. După asta, în urma unei înțelegeri, că Gațcan se va întoarce la PSRM, dacă ar să nu arăte atât de ridicol. Vă dați seama că dacă azi Gațcan declara că el se întoarce la PSRM, era urât de tot. Că am declarat de mai multe ori că unii cumpără dintr-o parte, Dodon le dă bani să întoarcă înapoi la cei care au plecat. Adică, deci, într-adevăr, e o situație foarte murdară și foarte gravă în Parlamentul Moldova. Dodon a luat decizia astăzi la amiază ca Gațcan să fie de urgență evacuat din Republica Moldova. Și pot să vă spun sigur, cu certitudine, că Gațcan
nu se mai află pe teritoriul Republicii Moldova. Și toți cei care l-au așteptat, unii îl cătau în fața președinției, crezând domnul că el Voicu, este... Domnul ministrul de interne, nu ne-a răspuns. Vă rog, domnul Iusat. Da, alții spuneau că s-ar afla la Condrița. Nu, Dodon a învățat multe lecții de la Plahotniuc. Pe timpuri și Dodon special a aruncat niște informații și la reprezentanții mass media și nu doar, că s-ar afla într-o locație sau alta, ca nimeni să nu blocheze accesul ca să-l poată evacua pe Gascan din Republica Moldova. Deci astăzi Gascan se află în afara Republicii Moldova. Obiectul ginecologul. Domnule Usati, astăzi Gascan se află în afara Republicii Moldova. Când a părăsit Republica Moldova? A depășit 142 km de la... Iată acum s-a aflat la 142 de km de la frontiera cu Republica Moldova. Pentru mai multe detalii, rezină jumătate de oră. Deci, deja se află la 142 de kilometri de la frontiera cu Republica Moldova. Dodon l-a evacuat ca să nu aibă acces la dânsul. Nici mass media, nici organele de drept. Dodon nu atât este deranjat de organele de drept, cât de doar putea să fie cerută vreo întâlnire cu reprezentanții la vreo ambasadă din Republica Moldova. De asta Dodon și l-a evacuat. Vă repet încă o dată, de toată operațiunea de evacuare a lui din Republica Moldova, s-a ocupat SPPS a lui Dodon și parțial unele persoane de la SIS. Asta ceea ce vă pot comunica la moment. Eu cred că mâine dimineață eu să ies ca să vă spun și orașul unde se află, și țara în care se află, și ce am mâncat la mic dejun. Problema e altă, Cozer, nu unde se află acum Gascan? E într-o mașină, într-un microbus, într-un sedan sau într-un cabriolet. Problema este că ceea ce astăzi au văzut toți cetățenii din Republica Moldova, deci este un banditism total. Și dacă am ajuns noi să-l vedem, de-am șpit Dodon bandit, că l-am văzut, o leacă doctor, o leacă pacient, oleac președinte. Da, el de-a domnule Usati, vreau să vă întreb, dumneavoastră știu că v-ați luat o mașină blindată recent. Este tocmai din motivul că Igor Dodon v-ar fi putut pune în pericol și pe dumneavoastră fizic? Igor Dodon nu poate să pui în pericol nici pe cineva care e mormântat la Doina. Problema că Igor Dodon a pornit niște procese în Federația Rusă. Și merge vorba ca să mă trezesc eu într-un subsol, ori să mă scoați pe mine ca pe Gascan. De asta și merg cu mașină blindată, că am înțeles că pot fi răpit ca Dodon să-și facă jocurile lui la alegerile prezidențiale. Plus, ca să fie clar pentru dumneavoastră și toți telespectatorii, cei ce astăzi nimeni nu discută, dacă Gascan, până la urmă, să întoarcem pe SRM, așa cum a negociat astăzi cu Dodon, după întoarcerea lui în Republica Moldova, după o pauză, asta e un scenariu. Dar Dodon a început să discute imediat după evacuarea lui Gascan și scenariul că poate îl lăsăm acolo unde l-am trimis, ca, iată, este domnul Alaiba cu noi pe fir, toată lumea cunoaște că în Republica Moldova sunt 101 de deputați. Corect, domnul Cozic? 100, că domnul Șor nu mai este. Nu, n-ați înțeles. Deci trebuie să fie mandate validate la 101 deputat. Din momentul... Domnule, mă scuzați, domnule Maxian, bună seara, ne auzim? Da, bună seara. Domnule Maxian, vrem să vă întrebăm vis-a-vis de acțiunile pe care le-ați făcut astăzi. După ce acum un an nu le-ați permis deputaților socialiști să intre în Parlament, astăzi vă vedem unor deputați de la Pro-Moldova că nu le permiteați să intre în președinție și îmi mai amintesc că și prin aprilie 2009 stăteați în spatele guvernului și băgați jurnaliști în dubițe. Domnule Maxian, asta înseamnă să fii polițist în Republica Moldova? Mi-ați întrebat sau v-am denunit? Eu vă întreb, asta înseamnă să fii jurnalist polițist în Republica Moldova? Deci vreau să vă explic că și la Parlament și la președinție am acționat cu votarea legislației în vigoare. Doar ce prevede legislația în vigoare, atunci când se încalcă legislația în vigoare. Am acționat proporțional, fără a face exces, din momentul când lucrurile au fost clarificate și nu mai era nevoie intervenția poliției, poliția s-a retras.
Deci cu îngrăirile, de obiect îmi pare foarte rău, dar pe asfalt... Domnule Maxian, ce funcție aveți astăzi în Ministerul de Interne? Poftim? Ce funcție aveți astăzi în Ministerul de Interne? Sunt șef adjunct al Inspectoratului General al Poliției. Dar în ultimul an ce ați fost? Ce funcție ați ocupat? În ultimul an am ocupat funcție de șef al Inspectoratului Național de Patrulare. Am activat în Inspectoratul General pe situații de urgență. Domnule Cozer, o singură întrebare. Vă rog. Deci, domnul Maxian, spuneți-ne, vă rog, să înțelegem cu toată țara. La ce oră domnul deputat Gațcan astăzi a trecut frontiera de stat și în ce direcție? Eu nu investighez cauza procesuală și respectiv lucrul ăsta poate fi făcut public doar din momentul când, deci nu poate fi judecată procesul penal. Domnule Maxian, și vă rog foarte mult să înțelegeți că Maxian nu activează la Inspectoratul General Poliției de Frontieră. Domnule Maxian, neastră ați spus că ați respectat legea în aprilie 2009 când erau băgați jurnaliști în dubiți în spatele guvernului. Că ați respectat-o în iunie 2019 când niște deputați socialiști le-ați îngrădit dreptul absolut legal de a intra în Parlament. Și astăzi iarăși vă acoperiți cu legea când niște deputați iarăși conform legii ei puteau să intre în președinție pentru că este o clădire de stat. Care este legea pe care ați respectat-o dumneavoastră în aceste trei cazuri? Dumneavoastră dați calificare la acțiune, îmi pare foarte rău, domnule. Care este legea pe care ați respectat-o? Nu puteți să dați calificare la acțiune atât timp cât nu a fost dispus o anchetă și fie dată apreciere asupra legalității acțiunilor. Legea cu privirea deputatului în Parlament, deci vizează expres drepturile deputatului, dar nici cum să nu trigripeze sau să împiedice sau să blocheze. Domnule Maxian, șoferul care l-a luat pe capotă pe un deputat, cum a acționat astăzi? Deci cazul respectiv este înregistrat și respectiv va fi examinat de către secția accidente rutiere pentru a da o calificare juridică. Domnule Maxian, vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție și vă urez o seară frumoasă și sper să vedem... Da. Domnul primar, spuneți-mi, vă rog, dumneavoastră ați făcut astăzi o declarație extrem de importantă. Mențineți această declarație. Ați spus că deputatul Gațcan a fost maltratat fizic și în așa fel a fost determinat să-și schimbe poziția. Da, corect. Deci, dumneavoastră, confirmați acest lucru, da? Da, îl confirm și după asta, știți cum... Deci a fost presat început psihologic după asta fizic ca să-l aducă la condiția, știți cum, că să accepte tot ce tu ai propus. Altceva, încă o singură întrebare de concretizare. Spuneți-mi, dar cine a aplicat forța fizică în raport cu Gațcan? Deputații Parlamentului sau cineva altul? Da, deputații Parlamentului. Deputații Parlamentului. Nu au fost implicați polițiști sau securiști sau altceva. Nu. Au aplicat forța fizică deputații din Parlament. După asta, când ăștia de la SPPS, care au organizat evacuarea lui din Republica Moldova, ca nimeni să n-aibă acces, l-au scos pe deal. Ați văzut acest video printre struguri, că iată, că cu mine e tot ok. Adică, vă dați seama că era haosul mult mai mare și deci această pauză și această înregistrare video a fost organizată deja era când dumnealui era în drum ca să părăsească Republica Moldova. Domn primar, ultima întrebare. Spuneți-mi, da, aceste afirmații a dumneavoastră extrem de importante, ele cumva pot fi probate? Nu vă supărați. Dacă am găsit eu piloții din Republica Moldova la talibani într-o groapă și a ieșit în direct la Jurnal TV, dar n-a să-l găsesc eu pe Gațcan. Haideți, Sfinților. Nu e vorba de Gațcan acum. Dacă ar putea să fie probat faptul aplicării, deci, intimidării fizice. Asta trebuie să stau domnul Gațcan, dacă îi trezește conștiința, da? Sau unul din cei deputați. Vedeți doar la noi ce se întâmplă. Că toți cei care negau chiar unele declarații de amere pe parcursul la ultimii trei ani, ei tot confirmau, numai cu unii au început să confirme după ce au plecat Plahotniuc. Adică eu vă asigur că ați vorbească și unul din deputați. Astăzi sigur că vă dați seama, Dodon astăzi a vrut să organizeze o demonstrare că Plahotniuc nu-i, ia novii Plahotniuc, ia novii hazian. Înțelegeți? Că el doar prin asta nu a vrut atât să-l întoarcă pe Gațcan. Problema este că vreau să plece și alți socialiști. Și
ca să îi oprească pe șe, ca să le arăte ce se întâmplă cu dânșăși. Vă dați seama, Mucan, tăți deputatul a discutat, cum îți păpăsul, eu evacuat prin țară. Și acum eu îl rog, dacă domnul Alaiba era cu noi, el ca deputat a Parlamentului, mâine are tot dreptul să depui un demers prin care să solicite. Că ei n-au cum să ascunde, domnule Țăranu, vă dați seama că la ce oră au fost traversată frontiera de stat. Suntem într-o țară foarte mică. Dacă ei să facă de cap, pe eu scot într-o zi și polițiștii care a spui la ce oră și pe ce mașină era. Altceva, că el astăzi se întâmplă pe scotare, ca să-mi finisez gândul. Uitați-vă, în Parlament trebuie să fie 100 un deputat. Dacă va fi acceptată cererea de dimitere, acum așteptăm și decizii Vala Dodon, din partea lui domnul Gațcan, asta înseamnă că în Parlament rămân 100 de deputați și în Hântești trebuie să aibă loc alegeri parlamentare anticipate. Așa? Da, dar alegerile parlamentare pot avea loc pe circunscripție doar pe 15 august. Deci nu se încadrează în acest termen. Că dacă domnul Alaiba mai vine cu demers deja către Curtea Constituțională, este constituțional Parlamentul cu 100 deputați sau nu? Vă dați seama, și asta roasă alegeri parlamentare anticipate. Dodon oricum așteaptă data de 7, cum am fost spus că nu i-a mers combinația cu judecătorii de la Rășcanovca, dar domnul Climat, viitorul președinte... Domnule Usati, trebuie să luăm o pauză de publicitate foarte scurtă și vorbim de alte detalii după pauză. Foarte scurt revenim. Noi am revenit în direct. Înainte v-am anunțat în exclusivitate prin intermediul domnului Renato Usati că Ștefan Gațcan a fost scos, a fost evacuat din Republica Moldova. Acum câteva minute se afla la 142 de kilometri distanță de frontiera Republicii Moldova. Lucruri extrem de grave. Domnule Alaiba, dacă domnul Usati v-a transmis să depuneți mâine o interpelare către Poliția de Frontieră pentru a confirma sau infirma această informație. Domnule Cozin, eu am auzit și eu cred că e o idee bună. Putem să întrebăm și să vedem care este cel puțin răspuns oficial. Evident că sunt multe variabile, poate ieșit prin Transnistria, dacă a ieșit și așa mai departe, dar unde mers eu pot să întreb ca să evităm, să prevenim posibile speculații și așa mai departe. Da, este foarte important ce ne va spune Poliția de Frontieră. Domnule Usati, vreau să vă întreb încă ceva, pentru că dumneavoastră spuneați că această demonstrație de forță față de Gațcan este pentru a evita ca și alții socialiști să părăsească partidul. Dumneavoastră aveți semnale, poate aveți anumite nume de socialiști care urmau să părăsească această formație? Eu nume nu sunt gata să dau la moment, dar pot să vă spun că sunt foarte mulți deputați care sunt nemulțumiți. Ei toți prinesc salarii în plicuri. Majoritatea, să-i spun corect, am de la PSRM. Și s-au pornit astăzi niște discuții la dânși interior. Care prinești 3.000, care prinești 6.000, care prinești 10.000. Domnule Usati, stați un pic. Dar cine plătește? A? Cine plătește aceste salarii neoficiale deputaților? Его высочество директор птицефабрики Домнур Дудот. Кум щини платит? Да щини платит себе, ебать. Între 36.000 de euro, да? Ну, сынт 60.000. Адика, щи, кари ворбес, маймул, платвизор, 60.000 принес. Здесь упорнет он скандал по интериор, к Дудон, гимбани, кари принесли для Москва, к Ичава, с майпуни ладос, ла кулцун, штицком, ши держа сын проблеме фуарти марпи тема аста, ан интериор, на ультима луи визит официала ла Москва, unicul și-o obținut el din ultima lui vizită la paradă, el a obținut că la ora 23:45 de minute noaptea, când în Rusia era oficial zi de odihnă, eu am fost anunțat în căutare pe teritoriul Federației Ruse pentru a-mi fi stabilită locația unde mă aflu. El nu a avut întâlnire oficială cu Putin, a avut doar cu Cozac, unii Cozac l-a tras de urechi pentru discuțiile alea care au apărut în spațiu public, el l-a ocărât pe Cozac. Cred că toată țara le-a ascultat aceste înregistrări. Și Cozac, când i-a tras cărțile, apă mai nu l-a făcut din băiet fată. Știți cum? Adică... Domnule Usati, vreau domnul Țăranu să comenteze foarte scurt ce înseamnă în anul 2020, într-un stat din buricul Europei, să scoți un deputat în halul ăsta din Parlament și să-l mai și evacuezi din Republica Moldova. Și furculiță să ne spună nouă
Acum că câteva minute că e în Republica Moldova, alături de familie. Ce se întâmplă? Ce a recunoscut Furculiță și dacă informațiile pe care le-a furnizat domnul primar Usatăi sunt veridice? Păi Furculiță astăzi, la dumneavoastră de misiune, a recunoscut că el este complice la această operațiune, că el a participat la această... M-a spus eu că cineva va înfrunta Pârnaia. Fiindcă să scoste un deputat, iar dacă se mai confirmă că acest deputat a fost supus unor maltratări fizice, înseamnă că calitatea lui de deputat a fost afectată în modul cel mai brutal și inadmisibil. Eu nu sunt jurist, dar eu îmi închipui câte articole ale dosarului, ale codului penal acolo apar. Acum, eu vreau să vă spun că eu n-aș vrea să fiu procuror general al Republica Moldova în acest caz. Apropo, dacă îmi permiteți, eu cred că sunt importante, exact ce aici a spus domnul Țăranu, trebuie de articulat foarte clar. Acum, toată presiunea și toate așteptările trebuie să ne îndreptăm, și toată atenția trebuie să o îndreptăm spre acest procuror general independent, profesionist și așa mai departe. Dacă asta încă nu-i clar alb-negru, atunci eu nu știu ce anume. Pentru că predecesorul lui Harunjă nu a avut așa caz clar văzut de banditism la nivel de parlament. Da, asta unul ce am vrut să spun. Îl telefonăm acum pe domnul Stoianoglu. Domnule Usatăi, dacă aveți ceva să interveniți. Eu mâine voi ieși cu informații suplimentare. Eu orașul, dumneavoastră, în țară, că eu nu pot să vă spun la un moment, poate el mai traversează vreo țară două până mâine. Deci, știți cum, omul s-a pornit la drum. E grav altceva. Că deoarece SPPS-ul se ocupă de operațiuni de genul ăsta, haideți să fim serioși. Deci, eu înțeleg, Dodon vrea adică să fie ca cineva, să demonstrieze că el e puternic, el e hotărât SPPS-ul. Dar Dodon, el nu deja, nu că se joacă cu foc. Într-o zi, pur și simplu, deja o să ne crepe răbdarea. Eu, domnule Cozer, eu am mai primit niște scrisori importante ieri de la Interpol, despre dăm să le discutăm de altă dată sau într-o emisiune aparte. Deci așa nu va mai merge. Că dacă eu Bălțeni și mă scăp în Dodon, noi n-ați cerem niște sprijinul chișinăuienilor. Deoarece astăzi merge vorba de un banditism deschis. Nu contează și o acceptat până la urmă Gascan. Că i-o dat niște bani să-i întoarcă înapoi la cei care i-o dat. Sau alți faci. Important că omul, ca să fie gata discuții, cum faci eu bandit? Ei bocăneu, la alții le începeau a tăie secriu cu drujba, înțelegeți că... Sau le trimit coroane funerare, cum au făcut ieri socialiștii. Da, foarte corect. Și vă dați seama, când niște obosiți de-a lui tovarușul Dodon din SIS sau din SPPS, sau ia că ăsta, jumate băiet, jumate fat, care l-ați arătat am în imagine, deja să conducă cu serviciile speciale de Republica Moldova și așa mai departe, ați le dau elor și prostituare și așa mai departe. Să păstrăm un limbaj decent. Domnul primar, spuneți-mi, vă rog, el a plecat împreună cu familia sau singur? Încă o dată vă spun. La moment, iată, el deja a trecut de 172 de kilometri de la frontieră. Haideți să lăsăm pe dimineață cu familia și cu retul. Acum, la moment, eu mai cunosc. Bine, domn primar, se acceptă. Eu vreau să atrag atenția asupra unui singur lucru. Numai ce domnul Candu a spus că mașina lui Gascan este stă lângă Parlament, este acolo... De dimineață. Da. Deci, vă închipuiți, un om care dimineața a venit la lucru, a lăsat mașina lângă Parlament, avea cu totul alte planuri. Și dacă el spre seară deja este la o distanță de 140 de kilometri de Republica Moldova, acum cred că deja s-au mai învârtit mai multe kilometri, iar mașina lui continuă să fie parcată lângă Parlament, înseamnă că el nu avea planuri astăzi să plece din Republica Moldova. Înseamnă că cineva l-a determinat să facă acest lucru. Domnul Stoianoglu, sunt niște întrebări către dumneavoastră în calitate de procuror general. Eu cred că trebuie să răspundeți la aceste întrebări. Mașina, iată, stă în continuare la Parlament. Fotografia este făcută în jurul orei 18. Da, și atunci apare o întrebare. Stați, dar ce cu Gascana ăsta care lasă mașina acolo? Dacă avea planuri să plece de Republica Moldova, parca cel puțin automobilul în casa lui. Domnul Ținut și toate mass media de Republica Moldova în suspans,
că pe dânsul aranjat toată lumea crede că e la președinție. După asta, unii reprezentanți mass media au plecat la Condrița, că s-ar afla dumnealui în reședința președintelui. Dodon aștepta ca el să ajungă în vamă și să treacă frontiera de stat. Înțelegeți? Și oricum, Dodon oricum e prins. Dacă nu a fost înregistrat Gascan la frontiera de stat, înseamnă că e dosar penal. Dacă a fost, adică oricum cineva îți vorbească despre asta, deja lumea nu se mai teme și nimeni asta. Adică președintele Dodon nu are variante bune. Da, domn Țăran, în același studio, deci în acest studio, discutam cu imagini video, când discutam cu piloții care se aflau în talibani într-o groapă, peste 2 ani o statici, și am spus, era luna martie 2018, că Dodon s-a înțeles să-i mai ții cu jumătate de an mai mult, deoarece trebuie de așteptat alegerile. Și alegerile din toamnă au fost mutate în februarie 2018, parlamentarii și săraci oameni au stat pe la alegeri. Deci, din acel moment, Dodon în fața mea a pierdut Vreau să precizez pentru toți telespectatorii că l-am sunat în repetate rânduri pe domnul Dodon, l-am sunat pe domnul Țirdea, l-am sunat și pe domnul Bătrâncea, nu ne răspunde nimeni. Cei de la președinție pot să ne telefoneze la colegi la 101-121 pentru o replică. Domnule Usati, văzând ce s-a întâmplat astăzi, cum a fost luat un deputat, bătut, după cum spuneți dumneavoastră, evacuat, ce ne pregătește Igor Dodon în vederea alegerilor prezidențiale și ce v-ar putea pregăti dumneavoastră care sunteți contracandidatul de pe stânga, poate cel mai periculos pentru el de pe stânga? Dodon deja după ce eu înțeles că a pierdut majoritatea parlamentară, Dodon are două soluții, două variante. O spun pe cea de bază. Pe cea de bază, el mâine sau în zilele următoare o să iasă ca mare salvator a poporului, să spui chiar că au rămas doar 100 de deputați, că trebuie de mers la Curtea Constituțională, că într-adevăr, că domnul Laiba cred că poate confirme, că cu 100 de deputați cu mandate valabile, Parlamentul nu va fi constituțional și orice de mers la Curtea Constituțională, Curtea se va expune și va spune că da, după 15 august nu mai poți face alegeri în circunscripția Hâncești. Și din cauza că nu e deputat, trebuie să fie 101. Nu contează că e unul, cum spuneți, cșoră în Israel sau nu știu unde. Înțelegeți? Că Dodon vrea să o facă salvator și a să meargă la alegerile anticipate. El e într-o cădere totală. Domnule Usati, dar vreau să vă întreb, să mergem la alegeri anticipate cu un astfel de guvern, cu condițiile de joc impuse de Igor Dodon, ce șanse ar avea opoziția în fața lui în astfel de condiții? Nu ar fi mai bine să se încerce să fie votat un alt guvern care să organizeze alegeri libere? Că guvernul ăsta și-a demonstrat toate capacitățile, este adevărat, dar vreau să-i văd și pe cei care pretind să vie în alt guvern. Că la noi, cu orice schimbare de guvern, mai bine tac și nu comisie. Domnule Usati, dar alegerile de anul trecut, vreau să vă întreb, alegerile de anul trecut pe care le-ați câștigat și dumneavoastră la Bălți, alegerile locale, au fost unele libere sau măcar parțial libere sau nu? Pentru noi nu au fost libere, că noi am fost atacați și începând cu mass media din Federația Rusă. Dar mă refer din punct de vedere legislativ, comparativ cu cele din 24 februarie. Dar în atâta timp când se permite la unii participanți în alegeri, Tădăie, ulei, zahăr, tușoncă, greșcă prin sate. Și dacă o să aibă loc și alegerile parlamentare anticipate sau prezidențiale și tot vor da chiloți, baloane. Iată, ați văzut. La Hâncești. Au fost reportaj la ziarul Gigarde, dacă nu greșesc. Da. Unii au arătat clar că pentru fiecare pensionar îți dă decât un balon și încă balon roșu, înțelegeți? Adică ca și cum 2 în 1, înțelegeți? Le-au făcut Kinder surprizuri în fel de balai. Domnule Usati, în astfel de condiții, dumneavoastră sunteți gata să mergeți la prezidențiale sau la anticipate? Pentru că este evident că șansele dumneavoastră și ale opoziției vor fi mult mai mici și Igor Dodon a arătat astăzi că își poate permite practic orice. Domnule Cozer, eu iată acum așa față la toți telespectatorii din țară, vă promit un lucru. Dodon nu va mai fi președinte în Republica Moldova, prima, și doi, credeți-vă ca să-i sară, cum Dodon spune, ca să iară șorșelii din oligarhi. Am văzut noi cu tot țara cum o sărit din oligarhi.
Dar acum țara o să vadă cum sar din Dodon. Important e altceva, domnul Cozer. Dacă într-adevăr opoziția are grijă de acest stat, de acest popor, să nu umblăm noi cu alegerile în noiembrie prezidențiale, în februarie-martie parlamentare anticipate, cu unul nu treci pragomul, dar altul trebuie să mai pregătească. Și dacă Dodon era om, nu era cu temperatura 41 anul împrejur, ca tăzi curcanii de pe Wikipedia, el trebuie să ia, spune, pe 1 septembrie, spre exemplu, facem și prezidențiale, și anticipate parlamentare. Înțelegeți? Domnule Alaiba, adică, viziunea Partidului Acțiune și Solidaritate în acest context, ați participat în alegeri la Hânceștiu, circunscripție pro-europeană, și chiar și astăzi că alți colegi din presă au dat imagini cum s-au desfășurat. Ne-am reamintit cum s-au desfășurat acele alegeri cu zeci de butelii de gaze, cu cadouri electorale. Noi ne putem permite să mergem din nou în alegeri în astfel de condiții? Asta este o întrebare care e greu de răspuns pentru mine. Cu siguranță, atâta timp cât un guvern într-atât de irresponsabil ca guvernul ăsta, care nu ne scoate din pandemie, toate țările din mult au intrat și au ieșit, și nu știu ce. Noi suntem într-o situație extrem de proastă. E clar că eu nu știu cum poți să te gândești la orice alegeri și nu știu cine anume o să vină la alegerile astea. Fără ca să scăpăm de pandemie și fără ca să o ducem cel puțin sub control. Corect, domnul control Alaiba, fost dar niciodată. Mai bine oricum le facem în septembrie decât asim blocat tot globul pământesc, noiembrie-decembrie, toți epidemiologii de pe globul pământesc se expun că a doilea val, cea mai gravă situație se începe după luna octombrie. Deci asta o spun specialiștii din Germania, Austria, România, Statele Unite ale Americii. Domnule Usat, problema că nu, din punct de vedere legal, e imposibil în septembrie să fie organizate alegeri. Nu e posibil, deși, domnule Cozer? Pentru că deja avem două luni până în septembrie, nici campanie electorală, trebuie să fie respectate anumite proceduri. Bun, haideți să fie 15 septembrie, nu vă legați de dată, înțelegeți? Cu două luni, asta ar însemna că dacă de 15 iulie se declară și parlamentare anticipate și prezidențiale, pur și simplu Dodon ține de postul lui de președinte să mai ciordească ceva, că să mai scoată vreun deputat din țară, înțelegi? Deci omul este obsedat că Dodon, pierzând puterea, el e om pierdut în veșii veșilor, înțelegi? De pe amu putem să ne ducem să-i facem slujbă la biserică, ca la polițian care deja gata, e noi. Domnul primar, în conformitate cu Constituția Republicii Moldova și cu legile Republicii Moldova, în ultimele 6 luni ale mandatului președintelui, nu pot să faci alegeri parlamentare. Dar dacă, bravo! Dar dacă, apropo, o informație de ultimă oră, domnule Usat, Poliția de Frontieră confirmă că Ștefan Gațcan a părăsit Republica Moldova la ora 17:30 împreună cu familia sa. Domnul primar, vreau să vă felicit. Mai aveți întrebări? Domnul primar, vreau să vă felicit. Înseamnă că dispuneți de informații veridice. Înseamnă că și informația dumneavoastră primară că domnul Gațcan a fost supus unei intervenții fizice și în așa fel determinat să plece din Republica Moldova, tot este foarte credibilă. Și eu cred că domnul Alaiba... Dar nu merge fără credibilitate. Eu nu ies în fața dumneavoastră sau în fața cetățenilor că ceva e credibil sau nu. Merge vorba... Eu, pur și simplu, știți cum am tăcut toată ziua, cred că sunt unii cu care nu s-au expus pe rețele de socializare, am văzut mai multe opinii, că iată e așa, că iată e dicolo, dar mă chiar mă uit, vă dați seama, aici nu e cum au spus unii ascăi bandit în Peterburg. Asta deja, eu nu înțeleg, oare lui Dodon, știți cum pe ultimele luni, când a fost amul în Moscova, pentru poiata asta lui, i-a dat vreo 2 kg de tihlofos și s-a stricat la cap, că asta sunt niște mișcări grave, care vor duce la consecințe penale. Cum vă asigur eu, că într-o zi ați vorbească și piloții care au fost ținuți aproape 3 ani în groapă la talibani, că de atâta că cineva aștepta alegerile în Republica Moldova. Asta sunt niște chestii grave și eu sunt gata să discut. Dacă domnul Alaiba, sunteți dumneavoastră, aveți colegi din alte fracțiuni, eu sunt gata să mă așez cu toate materialele care eu le dețin. Nu contează că e legat de piloții din Afganistan. Eu n-am, ca primar, dreptul să depun demersuri la Curtea Constituțională, spre exemplu. Da? Ce și puteți dumneavoastră. Că într-o zi ne așezăm
Haideți și vă facem că noi dacă să așteptăm să treacă pandemia, pe urmă Dodon îți motivează că el are grijă de oameni și de asta alegerile trebuie amânate pentru jumătate de an. Dodon amul de urgență vrea să facă măcar câteva sute de kilometri de drum din creditul care îl așteaptă, dar că nimeni nu îl dă. Ca să intre cu ceva în alegeri, el n-are cu ceva să intre în alegeri. Da, da, domnul Alepa, vă rog. Bun, eu felicit Poliția Frontieră. Când ei trebuiau să iasă, domnul Cozer, într-o stat de drept, Poliția Frontieră, că e caz de rezonanță, trebuie să iasă la 17:50, nu să iasă usată să la jurnal după ora 9, că eu, dacă cinstit, șerbem raș ca să-l pomenesc pe Dodon, înțelegeți? Că trebuie să iasă Poliția Frontieră, că da, e caz de rezonanță, vă informăm, stimați cetățeni, că Gațcanu a părăsit cu automobilul cu tare, da, nu-i dă datele personale, așa se face într-o țară normală. Dar ei dacă au făcut este o declarație oficială, cel puțin... Ei acum confirmă doar din cauza că a ieșit eu la jurnal, domnul Cozer. Nu vedeți că a stat morți în popșuie până acum. Păi asta și este foarte, foarte grav, domnule Usatăi, pentru că în condițiile în care erau niște deputați care protestau prin fața președinției, noi aici facem emisiuni și ne întrebăm unde este... A trebuit, iată, să se dezvăluie la... Este sasă la kilometru 189 de la frontieră cu Republica Moldova. Pentru Poliția Frontieră vreau să le transmit că Gațcan se află la kilometru 189 de la frontieră cu Poliția din Republica Moldova. De, da. De la frontieră cu Republica Moldova. Adică le dau și date. Dar în ce direcție? În România. Cel puțin Poliția de Frontieră a informat că în România a plecat deputatul. Deci e foarte straniu. Domnul Gațcan vine dimineața cu mașina, are ședință, se dispare pe 7 ore, repede merge în vie, se filmează, că tot e bine, că eu mă liniștesc și mă stau cu familia, după asta iese din țară. Asta e așa o capcă atâhaie. Domnule Laiba, eu vă spun dumneavoastră că eu azi când am auzit, că vă spun, SPPS-ul n-are dreptul să ocupe de operațiuni de genul ăsta. Ei au dreptul să fac coridor prim-ministrului, președintelui, speakerului parlamentului. Dar SPPS-ul n-are niciun drept să facă coridoare, să-i arăte lui Gațcan unii să iasă, să pui în poamă, să vorbească în fața oamenilor. Da. O altă precizare foarte importantă. România astăzi primește cetățenii ai Republicii Moldova doar în condiții extreme, pentru că este pandemie. Trebuie să prezinte anumite dovezi că au nevoie strict necesar să treacă frontiera. Nu e adevărat. El are pașaport diplomatic, probabil. Are pașaport diplomatic și automat scoate orice... Dar Poliția de Frontieră ne spune că și familia l-a însoțit. Și nu doar. Haideți să lăsați-mă pe mâineasă. Eu le doresc și chiar le mulțumesc la cei din Poliția Frontieră. Mie informația mi-a transmis-o jurnalistul Anatol Golea, dar este și un site undeva, cred că pe Telegraf MD, care confirmă această informație că Gațcan a părăsit Republica Moldova. Nu, după ce am ridicat noi scandalul, de asta și a ieșit... Da, comunicatul acum a venit, acum câteva minute. Eu am ieșit în platou la dumneavoastră că fac o țară întreagă de proști. Vă dați seama, doar are și dumnealui, Rudi, chiar pe mulți oameni eu tratat. Am văzut mai multe despre dumnealui pe Facebook, da? Eu vorbesc acum despre dumnealui ca doctor. Că o luat bani de la unii, de la alta, asta o lăs la o parte, să ocupe organele de drept. Dar să iei tu un doctor, la mine părinți profesori, și să-l iei tu, mă iertați pentru expresie, ca pe un vițel, să-i dai vodou la față, să-l scoți în poamă, ia cam o ieși, spune că ok, după asta să-i faci coridor, stați o leacă, asta și să... Asta cum se numește? Și încă mă ies și confirmă. Domnule Usatăi, cel mai grav este că aceste lucruri nu le fac niște mafioți, le fac deputații Republicii Moldova, furculiță, bătrânce. Domnule Cozer, iată Maxianu a ieșit la dumneavoastră și a spus că el nu-i șef la Poliția Frontieră. Adică eu la Bălți știu cum a ieșit, cine l-a dus, dar Maxian nu știe. Și deputatul furculiță care a intervenit la 21:00, la 3 ore și jumătate. Unică în șis pștepi ca dolari și euro care prinește de la Moscova sau de la oameni de afaceri să-i spui lui Dodon că sunt falși ori sunt adevărați. Asta e unică în șis pștepi furculiță. El e toată viața lui bugalter. El la Rodom prima dată mână a ținut Matin Clerul Mâneștin în timpul Uniunii Sovietice. Bun. Eu vă doresc o seară bună.